Suntem în cadrul evenimentului de deschidere a Wine Up Fair in Transilvania, un târg de vinuri pe care îl vom crea în fiecare an. Este primul an în care practic aducem în atenția clujenilor și nu numai, ci în atenția tuturor iubitorilor de vin din toată țara, un eveniment organizat profesionist. Practic puteți să veniți și să vizitați, să degustați și să participați la cele mai interesante masterclass-uri și cursuri din domeniul vinului. I had the opportunity to see the beginning of the new era. And I found it very exciting over the years, and particularly over the last few years, to see the development of a new generation of small, quality-focused wineries. I think the wine scene in Romania now is very exciting. I worked as a sommelier for a few years, and during that time I discovered my passion for champagne. And I'm a lucky person because I could turn my passion into a profession. So we will hear and see a little bit more about the production, about the Champagne region itself, about the different crews, what is a crew, and of course we are going to taste the champagnes, starting by the flagship of Moët de Chandon, which is Moët Impériale, with the bright fruitiness, with the seductive palate and the elegant maturity, which is the style of Moët de Chandon champagnes. În această ediție, a primei ediții de Wine Up, voi prezenta metoda de degustare care se cheamă piacevolezza del vino, adică plăcerea vinului, care este inventată, dedicată și demonstrată în fiecare dintre cărțile noastre, inventată de Luca Maroni.